Eu am fost repartizată într-un sat tare micuț, în care am avut beneficiu să am curent electric. În rest, foc cu lemne, oameni total necunoscuți. Mama a fost cea care m-a încurajat cu o vorbă extraordinar de puternică. Când m-a văzut acolo plângând și cu ochii în lacrimi și că ea pleacă și eu rămân, mi-a zis așa: nu-ți înțeleg disperarea. Tu ai vrut să lucrezi cu oameni. Tu ai vrut să te faci învățătoare. Tu ce crezi, că aici nu sunt oameni? Te rog să te calmezi și să fii așa cum ți-ai propus, pentru că ai venit aici pentru un scop grozav. Vai, a fost așa o încurajare să o aud. Cu toate că știam bine lucrurile astea, m-a ajutat foarte mult. Și am rămas și m-am adaptat. Am stat 3 ani acolo. Copii cu foarte multe probleme. Unele psihice, din cauza că acolo era țara prunilor, se nășteau cu deficiențe și stăteau în bancă, se uitau crispați, nu răspundeau nici măcar la întrebări. Aveau ticuri nervoase. A trebuit, ce să spun, să-mi adaptez toată metodologia pentru condițiile de acolo. Dar am fost apreciată și iubită în sat. Și de copii am fost iubită. Și după 3 ani am plecat printr-un transfer, datorită faptului că îl pierdusem pe tata între timp. Mama rămăsese singură, avusese o cădere și o operație care nu i-a mai permis să muncească și m-am mutat lângă ea. Și făceam 11 kilometri până la școala din satul de lângă. Iarna era mai greu. Noi eram mulți navetiști și nu era departe, dar dacă e să străbați pe jos, nu e ușor. Și făceam o oră, cam o oră până acolo. Mă străduiam să ajung la timp, dar dacă copiii plecau de la școală, mă duceam și adunam de prin sat. Și copiii erau atât de drăguți. Veneau cu cizme de cauciuc și iarna și le era atât de frig la picioare. Și noi aveam o sobă spartă cu 5 fisuri din care numai fum ieșea. Nu se făcea căldură și stăteam la soba aia în fum și deschideam geamul și ieșea și fumul și căldura. Mă simțeam un pic ca pe vremea lui Creangă, cu toate că eram în 1976 deja. Nu puteam să scriu pe tablă, că dacă ștergeam cu buretele se făceau numai flori de gheață pe tablă. Și ei mă rugau să-și încălzească picioruțele și atunci le citeam lângă sobă și era tare bine. Dar copiii erau puțini, erau 4 clase într-o singură clasă. Și atunci când copiii nu sunt mulți, atunci repetă în fiecare an materia pe care au învățat-o în anii precedenți, din cauza copiilor mai mici. Și își dezvoltă o calitate. Să se concentreze doar asupra activității pe care o au de făcut, nu asupra altor activități. Și atunci mi-a fost mult, mult mai ușor să reușim. Și după 11 ani m-am transferat în sfârșit la liceul din oraș. Și acolo mi-am făcut restul de ani. Și acolo am avut marea bucurie să am în sfârșit o singură clasă de elevi în care să pot să folosesc mai multe cuvinte, să-mi folosesc arta de a învăța așa cum mi-am dorit eu dintotdeauna. Am avut un singur caz, o fetiță care s-a născut cu probleme destul de mari. Fetița asta fusese diagnosticată oligofrenă gradul 2. Și era sălbăticuță, era așa de sălbăticuță încât mama ei s-a speriat că urma să vină la școală și m-a rugat să vin să lucrez cu ea. Cu un an înainte, acasă, și să o cunosc și m-am dus. De ce era greu? Nu avea nicio deprindere formată. Eu m-am dus și ne-am jucat împreună, am aranjat păpuși, le-am numărat. Când veneam, fugea cât colo, că nu vrea să mă vadă. Dar după aia am înțeles că putem fi prietene. Dar când a venit la școală, nu avea răbdarea asta să stea pe scaun, în bancă. Eu scriam la tablă, ea venea și ștergea cu amândouă mânuțele. Alerga prin clasă, râdea, copiii se uitau la ea. Și atunci am avut o întâlnire cu ceilalți copii, fără ea, și le-am spus așa: ea are o problemă pe care numai noi putem să o ajutăm să o depășească. Și le-am zis să se joace cu ea, să iasă cu ea în curte. Și am rugat-o și pe mama să vină împreună cu fetița la școală și să stea în bancă lângă ea. Dar să vină cu 2 ore mai târziu decât ceilalți copii. Și astfel că eu predam
matematică, scriere, română în primele 2 ore cu ceilalți și când aveau teme de făcut, ceilalți eu mă puteam ocupa de fetiță. Și astfel că mă duceam și după ore și stăteam câte 2 ore în plus și lucram suplimentar cu ea. Astfel că în clasa a 4-a știa deja să citească și să scrie cursiv. La matematică am reușit, știa toate 4 operațiunile și știa ordinea efectuării foarte bine și m-a bucurat foarte mult că a reușit. A fost o încercare pentru mine să încerc. Un șurub, dacă se strâmbă, îl arunci la fier vechi. Dar când vine vorba de om, trebuie să încerci tot ce găsești și tot ce știi ca să-l ajuți. Nu mi-a fost ușor să o fac să învețe, pentru că nu îi plăcea. De ce ai venit? Nu vreau să învăț. Și de multe ori își dădea seama că îi vreau binele și neputința ei era atât de mare încât venea și se așeza cu capul pe umerii mei și plângea și zicea: Gica, pe mine Dumnezeu nu m-a iubit, că uite, nu pot să învăț. Și eu ziceam: cum să nu te iubească? Uite ce ochișori frumoși te-a făcut. Hai să-ți arăt că poți să înveți. Hai să-ți arăt o literă, vrei? Da, numai așa se poate. Dacă te apleci, așa se poate. E ca la izvor. Te duci, iei apă și ridici găleată. Și a terminat clasa 12, a terminat liceul, s-a dus a plecat cu părinții în Austria. Am urmărit-o peste tot. S-a realizat. Lucrează la o fabrică de pictat ceramică. Deci s-a realizat în felul ei. Și eu tare m-am bucurat pentru asta. Iar eu m-am căsătorit, am avut 2 copii, o fată și un băiat. Băiatul meu a venit într-o toamnă frumoasă și a plecat tot într-o toamnă. La 33 de ani. Au trecut 9 ani de atunci, dar timpul pentru noi nu înseamnă nimic. A fost tragedia vieții mele. Durerea asta e atât de mare că e ca un bolovan care te apasă pe inimă și dacă vrei să scapi de el, trebuie să faci abstracție de tine. E ca o cutie pe care e periculos să o atingi și o pui deoparte. Mi-a fost greu să mă pornesc, pentru că tot ce-mi venea era să stau pe un scaun și să tac. Nu puteam nici măcar să plâng. Vroiam doar să stau pe un scaun și să tac și tot timpul eram cu gândul acolo, la spital, că acolo se întâmplă. Și am așteptat cu greu, cu mare emoții începerea școlii, pentru că trebuia în anul ăla să intru la pensie și m-am gândit ce o să fac. Și atunci m-am gândit să mă fac voluntar la asociația asta noastră. Cel care conduce centrul ăsta fusese cel mai bun prieten al copilului meu și atunci de aceea am îndrăznit să mă duc să-l rog să mă lase să stau cu copiii, să fac ceva cu ei, să mă lase să fac cu ei lecții, orice. Și m-am dus în fiecare zi și am stat acolo și am lucrat cu ei. Și acolo am întâlnit povești greu de imaginat. O mamă adusese 2 copii, un băiat și o fetiță. Vai, nu o să uit niciodată cât de tragic a fost despărțirea lor. Îmi venea să fac ceva și nu puteam. Băiețelul era de 3 ani, fetița era de 2 și fetița s-a mai adaptat. Așa, dar băiețelul în seara aia n-a lăsat pe nimeni să se apropie de el, pe nimeni. S-a așezat pe o canapea singur în hol și dădea așa din mâini și nu lăsa pe nimeni să se așeze lângă el. Și am reușit să mă apropii de el și m-am așezat pe canapea lângă el și am zis așa: uite, și eu am de ce să plâng. Vrei să plângem împreună? Și el m-a luat de mână și a zis: nu vreau să stau aici, dar mă ținea de mână. Și atunci am zis: uite, eu nu o să stau aici. O să mă duc acasă, dar nu pot să te las plângând așa. Și el zicea: o vreau pe mama. Și numai așa zicea că o vrea pe mama și că el nu va mânca. A dormit în noaptea aia singur pe hol, pe canapea. A dormit răpus de oboseală. Dar eu m-am despărțit de el altfel.
când l-am văzut așa, cu ochii în lacrimi. Și am zis așa, uite, nu vrei să-ți arăt camerele. Poate o găsim pe mama. N-am putut să iau speranța, cu toate că a fost o mare încercare pentru mine. Și atunci l-am luat de mânuță și m-am lăsat să-l iau în brațe și l-am plimbat prin toate camerele. A fost fără cuvinte. În sfârșit, a fost greu, dar m-am adaptat. Și asta mi-a dat un imbold să încerc, să uit de durerea mea și să fiu de ajutor cui are nevoie de mine.